Bună și bine v-am găsit la un clip de cumpărături. Eu o să vă prezint aceste cizme care le-am comandat de pe site-ul Musette și am zis să vi le arăt. Poate vă interesează să vi le comandați și voi. Arată superb, sunt de piele întoarsă. Eu am mai comandat o pereche care sunt mai lungi, dar le-am comandat în decembrie și dacă vreți să fac un haul, Musette, să-mi scrieți în comentarii. Probabil o să mai urmeze și o comandă cu o geantă sau pantofi, nu știu ce voi comanda. Urmează și ziua mea de naștere și 8 martie și așa că o să mai plasez o comandă. Sunt foarte comode, apropo, aceste ghetuțe. Un alt articol este de la BSB, o geacă de blugi care arată superb. Arată cam așa. Așa, are niște ștrasuri aici la buzunare. Este nouă, din colecția nouă, vreau să zic. Și am primit cadou acest mărțișor. Mai departe, de la H&M, s-a cam șifonat, îmi pare rău. Am comandat un fel de bluziță ie. Este un material foarte moale și plăcut, nu știu cât se vede, dar arată cam așa. S-a cam șifonat pentru că le-am cumpărat de ceva timp și am vrut să fac un clip și am tot amânat, dar am zis că acum e momentul. Și de la Reserve am cumpărat această pereche de blugi. Sunt foarte elastici. Cam așa arată. Așa, și am mai plasat o comandă la You and Me. Care arată cam așa, a venit într-o cutie. Foarte frumos ambalată. Arată cam așa. Și este un jerseu, ca să zic așa. Așa pe violet. Cam așa arată. Nu știu cum să vi le arăt, să-l puteți vedea. Cam așa arată. Și mai departe am pus o comandă pe Notino, la care am comandat de la Kerastase un șampon, o mască de păr și am primit cadou acest ulei de păr. Așa, și de la Nala am cumpărat acest deodorant cremă care mie îmi place foarte mult și îl folosesc de mai mult timp. Și cam acesta a fost clipul. Am vrut să postez un clip mai repede, dar nu am reușit deoarece am fost răcită și nu am fost foarte răgușită. Este vorba de acest telefon, iPhone 14 Pro Max. Dacă vă interesează să fac un clip separat, să-mi spuneți, și despre produse Notino, care tot așa s-ar putea să mai plasez o comandă cât de recent. Și cam asta a fost clipul. Vă pup, pa, pa!